Salut! Astăzi vreau să discutăm despre casele Parter Plus 1, pentru că se construiesc foarte multe astfel de case și pentru că încă se mai fac o mulțime de greșeli. În primul rând vreau să discutăm despre cum este mai bine să punem un singur tablou general la parter și de acolo să plecăm cu circuitele în toată casa. Evident este dezavantajos datorită faptului că am avea circuite lungi, evident pierderi mari și nici măcar nu ar fi economic, și atunci vom pune un tablou general la parter și un tablou la etajul 1. Sigur că trebuie să avem mare grijă cu selectivitatea. În primul rând vom pune un diferențial, pentru că acesta este cel mai important și nu trebuie să-l uităm niciodată. Vom pune în tabloul general de la parter un diferențial de 300 de mA tip S cu întârziere. Trebuie să avem mare grijă cu diferențialele pe care le punem pentru zonele exterioare, pentru foișor, pentru tot ce ține de irigație a gazonului, pentru că cele mai multe accidente mortale, din păcate, se întâmplă în curte. Contactul cu iarba sau pământul este extrem de periculos atunci când ne electrocutăm. Deci primul aspect, atunci când ne gândim să facem o casă, trebuie să ne gândim la diferențiale și acestea nu trebuie să fie comune pe zonele exterioare și interioare, iar cel de la piscină nu trebuie să fie comun cu nimic și nici diferențiala din baie. Este foarte, foarte important, chiar dacă sunt niște bani în plus, merită. Cum am mai spus, cele mai multe accidente, din păcate, se întâmplă în curte. Închipuiți-vă că aveți și o mașină de tuns iarba electrică și cablul este deteriorat ori de către mașina electrică de tuns iarba, ori de către alții factori. În cazul în care avem atingere directă pe fază și suntem cu picioarele pe pământ, nu avem nicio șansă să scăpăm fără diferențială. Acesta este motivul pentru care am început cu asta. În al doilea rând, trebuie să ne gândim la protecțiile tip MCB. Evident că vom pleca cu un cablu spre etajul 1, vom pleca cu un cablu 5 ori 6 mm pătrați minim. Trebuie să ne gândim bine dacă punem țevi, de exemplu din acelea de la Ghevis, care sunt destul de calitative, Copex sau Nimj. Eu aș merge totuși pe țevile de la Ghevis, dacă sunt bine alese. Foarte, foarte important să nu uităm de circuite, pentru că din grabă putem risca să uităm de o mulțime de circuite. Diferența dintre a pune circuite dedicate și circuite comune prin doze este foarte, foarte mică din punct de vedere material. Trebuie doar să punem un tablou cu mai multe posturi. Pentru fiecare circuit dedicat e vorba de vreo 30 de lei cât costă un MCB, o sumă absolut derizorie din punctul meu de vedere. Și câțiva metri de cablu sau conductor în plus. În primul rând trebuie să ne gândim la plita cu inducție. Este foarte, foarte important să ne gândim la acest aspect, chiar dacă în acest moment nu avem acest dispozitiv. Acestea funcționează foarte bine pe trifazat. Dacă am putea să avem trifazat în casă, ar fi absolut ok. Deci plita cu inducție, în primul rând, are un consum foarte mare, 6-7 kW, și evident că dacă mergem pe monofazat va trebui să mergem cu 32 de amperi, ceea ce este foarte mult. Din acest motiv ar fi super dacă am putea să mergem cu trifazat. Al doilea circuit care este un consumator destul de serios este cuptorul electric și acest cuptor necesită circuit dedicat. Evident, mașina de spălat rufe, uscătorul de rufe, mașina de spălat vase, toate acestea merită circuite dedicate fără absolut nicio problemă. Boiler electric, aer condiționat,
aer condiționat la 18-24 de mii de BTU. Aici trebuie să reținem că ne trebuie MCB curbă C, tot ce depășește 18.000 de BTU. Ar mai fi circuitul de centrală termică, pompă de căldură, hotă, frigider. Foarte, foarte important ar fi să avem în vedere și cazul în care vom alege într-o zi să punem panouri solare, să avem pregătite circuite pentru panouri solare și stații de încărcare auto, evident. Să trecem la următorul slide. Prize și iluminat pe același circuit, nu cred că mai e cineva atât de nebun să facă această greșeală. Ar mai fi, multă lume spune că nu are nevoie de multe circuite, că doar se complică lucrurile. În realitate trebuie doar să avem un tablou cu mai multe posturi și câteva MCB-uri în plus și câțiva metri de conductor sau cablu în funcție de ce alegem să lucrăm. Este absolut ok să avem circuite dedicate, mai ales dacă le etichetăm foarte bine, să știm exact când cade ce MCB ne declanșează. Ar mai fi discuția care am avut-o despre RCD-uri. Multă lume consideră că este suficient unul singur, la case nu este absolut deloc suficient. Trebuie să avem în tablou general, cum am mai spus, un RCD pe 300 de mAh tip S cu întârziere și apoi pe restul circuitelor de 30 de mAh, respectiv 10 mAh pentru piscină, pentru hidromasaj sau chiar pentru circuitele exterioare. Cum am mai spus, sunt foarte periculoase circuitele exterioare. Trebuie să avem grijă cum tragem cablurile, evident, să le tragem, să știm pe unde sunt trase, să le punem într-un plan, să fie trase predictibile, pentru că dacă alegem NIMJ în loc de țevile de la Ghevis și am dat o gaură aiurea, este foarte neplăcut. Deci traseele trebuie să fie orizontale sau verticale, niciodată pe diagonală și foarte previzibile. Nu trebuie să ne plimbăm aiurea cu țevile sau cu nimjul. Una din greșelile care se mai face este că nu se trage UTP categoria 6 între parter și etaj. Vin cei de la UPC sau de la Digi și nu o să ne bată routerul niciodată într-o casă cu etaj. Trebuie să avem grijă de acest aspect, nu este mare lucru să tragem UTP categoria 6 între parter și etajul 1. Vom avea nevoie și pentru panouri solare și pentru absolut orice. Mai ales acum e moda să se lucreze de acasă. Este absolut ok să lucrăm pe cablu și nu pe Wi-Fi. Mai avem o discuție legată de prizele exterioare care se pun pe același circuit cu interiorul. Este o greșeală extrem de mare. Cum am spus, prizele exterioare trebuie să fie pe diferențialul lor. Trebuie să fie un IP44, măcar nu știu. Trebuie să fie prize cu capac, protejate la picăturile de ploaie măcar. Și protecție mecanică, uitați, scrie aici, IP44 minim. Trebuie să avem mare grijă cu prizele exterioare, niciodată să nu avem prize exterioare fără diferențial. Ar mai fi ideea că mergem cu un tablou mai mic pentru că ne descurcăm, nu vom adăuga nimic. Cum am mai spus, putem să ne gândim pentru panouri solare, pentru pompă de căldură, pentru stație de încărcare. Trebuie să ne gândim din timp pentru că e posibil să ne dorim peste un an, doi și este foarte neplăcut să nu avem aceste circuite trase. Evident, dacă avem trifaza, trebuie să ne gândim și la echilibrarea fazelor în funcție de consumatorii mari pe care îi avem. Ar mai fi ideea că nu avem nevoie de SPD, la casă este neapărat nevoie de SPD. Evident că trebuie să punem un SPD de tip 2
pentru că tipul 1 trebuie să-l pună distribuitorul BMP. Haideți să vedem ce mai avem. Tendința actuală, tendința modernă, cum am mai spus, tablou principal la parter plus tablou secundar la etaj, motivele despre care am mai vorbit, prizele și iluminate de la etaj nu mai coboară toate către parter, mai puțină cădere de tensiune, costuri mai mici la cablu, protecții mai bine distribuite și cum am mai spus. Ce trebuie să mai avem în vedere? RCD-urile, cum am mai spus, pentru toate circuitele și trebuie să ne gândim la zonele exterioare neapărat. Cam atât în acest video, nu vreau să ne lungim prea mult. Sper că ne-am lămurit cum stă treaba cu circuitele la parter plus 1. Este alegerea fiecăruia dacă folosește țevii, de exemplu Gevis, Copex sau NIMJ. Eu zic că Copex-ul este total din schemă și NIMJ-ul este foarte bun în Germania, dar după cum știți, în Germania nu se apucă nimeni să dea găuri prin pereți niciodată, nu reface nimeni nimic. O clădire de acum 200 de ani arată fix la fel și în 2025. Nu același lucru se întâmplă în România. În România tot timpul se modifică ceva. În România, dacă s-a spart asfaltul pe o stradă astăzi, sigur va fi din nou spart peste 6 luni. Din păcate avem altă cultură decât germanii și nu ne putem raporta la ei când vine vorba despre lucruri bune sau mai puțin bune. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.